Pregătește-te pentru surprize savuroase. Lidl îți aduce un cooking show pe gustul tău. Lidl, meriți să fii surprins. Es un tabú, mi niña. Es una tontería. Yo soy complicado. Es un amor y pecado con mi niña. Numele meu este Jimmy Dab și astăzi am venit alături de Luz să vă gătim și să luăm trei cuțite mini. Eu sunt cântăresc de muzică reggaeton de peste 13 ani de zile și producător. Mă laud cu un disc de platină pentru piesa Ese Amor. Iar eu sunt DJ și producător, în special de Afro House. Și hai să începem! Hai, mamu, dă-i mâna! Eu o să gătesc mușchiuleți de porc cu sos de piper și ea o să gătească paste cu fructe de mare. Ce faci acolo? Acolo sosul. Când? La final, ia-o de pe foc. Mai ia-ți în cotigaie. A început. A început show, it's show time. Noi doi ne-am cunoscut în lucram la același club, eu eram MC, ea venise ca nouă dansatoare, iar eu când am văzut-o am zis, wow, a fost dragoste la prima vedere, credeți-mă, că ce am văzut în filme și am trăit în filme, așa exact, idee de slow exact, motion, de slow când motion se oprește totul în loc și deci focus pe persoana respectivă. Și se zice că e o dată în viață acum. Sunt mare fan șef la cuțite și ne mai uităm să mai furăm anumite șmecherii. I-am spus, te-ai uitat acolo, ai văzut ce a făcut ăla. Ai văzut că trebuie să faci aia, vezi să nu faci aia, că nu-i place lui domnul Bontea. Vezi că aia nu-i place lui domnul Bontea. Este în fan. Sperăm să vă placă. Ale tale sunt extraordinare, bravo, te-ai descurcat. Minunat. Sper să le placă șefilor și haide, mamă, cu Doamne ajută. Doamne ajută. Avem un muș de vită. Nu, e nici vițe de porc. E mușchiulețus. Cu sfeclă roșie. Ha. Zimbir. Uite-l ăsta e. Și ai muș găsit de porc. Doar cartofii și eu muș de porc. Aproape, vrei să zic? Da. Hai, ești aproape. Nu cred. A luat o pe prima. Un desert. Uite, și desertul, tot pe aproape. Avem un concurent sau doi. Spuneți-mi voi. Doi. De ce doi? Și nu 1. De ce 1 și nu 3? De ce 1 și 3 și nu 6? Ia fii atent aici. De ce îmi pui mă lămâie aici? Dar ce are lămâia? Băiat, fată. Fata aici, băiat aici. 10? Da. E invers, a zis. Băiat aici, fată aici. Exact ca mine ai zis, mă. Da, bă. Ah, nu mai am. Ți-am luat de lămâia ta. Da, ți-am luat de lămâia. Sunt doi, băiat și fată. Hai să vedem cine ce-a gătit. Bună seara și bine v-am găsit. Bună seara. Sunt Jimmy Dab, cântăreț în România de muzică reggaeton. Ok, și tu cine ești? Eu sunt Luz, sunt DJ și producător muzical și suntem împreună. La platane? Și la platane și în viața personală. De cât timp sunteți împreună? 6 ani de zile. Wow! Oh. Și de 3 avem o fetiță. Da. O, oh, felicitări! Bravo, sănătoască! Cum merge cu muzica? Foarte bine, mă laud cu un disc de platină. Foarte serios? Da. Bravo, felicitări pentru asta. Doamne ajută! E bine, e bine. Da. Mm-hmm. Nu, Doamne ajută! Eu m-aș bucura primii 243.000 de milionari din muzică să fie toți de România. Doamne, ce Doamne Dumnezeule, ce-ar fi pe aici pe străzi? E mare. Mare rău. Dar și de ce n-am auzit de muzica lui? Asta mi se pare aiurea. Și cu ce ocazie pe la noi? Ce e cu voi? De ce e gătiți? Adică n-are cine să vă gătească? Nu mai avem bani și mâncăm acasă. Nu, glumim. Pandemia ne-a dezvoltat, cred că mai mult, acest mini-restaurant acasă. Adică, gătiți atât de mult încât... Nu chiar atât de mult, dar când avem timp, gătim de plăcere, pentru că, de exemplu, eu nu găsesc paste carbonara mai bune ca la aia, sincer. Ok. Mereu spune asta. Nu știu, nu am găsit. Și tu ce nu găsești mai bun gătit? Burgeri.
A, păi asta înseamnă că ne-am dat seama cine ce-a gătit aici. Ia, că-s curios. A fost și greu, mă. Pe porcul ai gătit tu, da. Iar pastele l-a gătit ea. Eu am postat una dintre cele două farfurii. Mie mi-a plăcut o farfurie mai mult decât cealaltă. Iar mie mi-a plăcut... Doamne, nu! Doamne, maică, Dumnezeu! Acum trebuie să știți și farfurile. Oricum ne bucurăm unul. Da, nu contează. Mie cel mai mult mi-a plăcut farfuria cu mușchiuletul de porc. De aici nu dorm acasă. De ce? Nu știu. Eu mulțumesc, mă bucur că erai foarte, foarte stresat. Gustoasă, mi-a plăcut. Chiar mi-a plăcut. Ce mie mi-a plăcut una dintre ele? Nu, de obicei o țin în fața aia care îmi place. Bun. Iar mie... Ne foc cam două. Așa că vă certați data viitoare. Ma. Până atunci ați luat amândoi cuțite. Îi lăsăm de care? Afrojack. Afrojack. Hello, Mandela, Astfel Mihai Utui. Doamne ajută, mulțumim mult de tot. Deci vrei să participi mai departe? Îți dai îți dai seama că acum când mă mergem pe la restaurante... Întâi pune ăsta pe masă, da, formă cheile de la mașină. Pe aia chem, hai să vină bucătar. Cine e bucătar și face cine, știu? Nu. Nu mai, sunt eu de mâine. Șef la cuțite. Cooking show-ul tău preferat. Ți-a fost servit de Lidl. Meriți să fii surprins.